Ziceți la câțiva producători? Domnul director de la OPC, de la DSP, domnul... Vă salutăm, domnilor! ...domnul comandă de la poliție. Salutare! Bună ziua, vă salut! Bună ziua! Radu Silvestru, DSP. Rezervată doar ziua. Da. Să rămână, doamne! Bună ziua, să rămână, doamne! De unde sunteți? Aici, în Piatra Neamț? Cum e la piață? Acum afară. Acum e mai cald. E mai rece. Dar înăuntru erau mai bune condiții. Absolut, dar nu se compare înăuntru cu acum, doamne. În două zile am înțeles că vor deschide piața. În două zile am înțeles că vor deschide piața înăuntru. Doamne, dar ziceți-mi și nouă, dar de ce modul de închide, domnule? De ce? Noi nu suntem noi oameni. Nu, toți trebuie să aibă aceleași condiții. Toți trebuie să aibă aceleași condiții. Și de asta uitați și vreau. Am așteptat atâta ani afară să se facă piața. S-a făcut și acum stăm lângă ea. Dar e frig. De asta ne așteptăm. Mulțumim foarte frumos necesare pentru asta. De asta o și venit aici domnul primar și cu domnul ministru. Vă mulțumesc că ați venit și lui. Mulțumim. Păi, de atunci am tras tare și reușim de asta. Vă mulțumim foarte mult. Știu că v-am promis că de astăzi, dar să știți că am făcut tot ce s-a putut. Da. Mulțumim frumos pentru ajutor. Am stat două zile și să știți că este foarte frig aici. Și curent, mai ales că e curent, că frigul ca frigul, dar curentul. Și să stai aici pe loc, pe piatra asta care trage. Ne dăm seama. Domnul primar, să aveți spor. Numai bine. Sănătate multă. Să ne întoarcem și mergem... Toată această zonă aici? Este destinată... Nu, în partea în stânga. Da? Este destinată peștelui. Așa. Intrările sunt individuale pentru fiecare box în spate. Aici, toată zona asta. Nu sunt toate ocupate. Aici. Nu sunt toate ocupate, dar dacă își doresc, ei pot să le ocupe. Oricare dintre comerciali. Andrei, domnul primar, când reușiți aici? Doamna director, când reușiți? Mâine vreau să vă la piatra. Modificările care le-am trebuit făcute au necesitat și avize. Le putem vedea? Da, acum. Partea de aici e în siguranță, da? Doar zonă de carne, ca să fie de peste ultimoase. Ăsta e singurul flux? Da. Ăsta e singurul flux, da? Da. Și acolo e practic partea de depozitare, da? Nu, circuile, poate, va fi deschisă cu ieșire spre exterior cu mașinile partea cealaltă. Am înțeles. Da. Deci, practic, va fi un fel de piață semideschisă. Da. Nu? Da. Cum se poate să fie închisă? La, da, la, la, la mine la Cluj doar două sunt închise. Toți stau afară și nu o comentăm. Așa e și la Bistă Năzăuna. De 20 de ani oamenii stau în piețe deschise sau semideschise. Doar în câteva locuri s-au închis piețele. Și acolo se reglementează acum, în perioada asta scurtă. Da. Iar în zona asta o să rămână tot ce înseamnă legume și fructe în mijloc. Se decăpertează pereția din față. Deci trebuie să decopertează pereții din dreapta. Și montăm rulouri. Așa. O să fie o piață semideschisă, să zic așa. O să fie cu termoscanare la intrare, cu poliție cu mâncarea, program de socare 7-18 fiecare zi, duminica de la 7 la 15. Circuite pe care le-au avizat SP-ul de Sănătate Publică pentru clienții care vin și ies. Da. Distanțare va fi între 2 și 3 metri fiecare tarabă cu fiecare tarabă, ca să respectăm distanțarea socială și distanțarea clienților care vin cu zonă de semnalizare la 1,5 metri. Și atunci stai și printre așa și le terminăm. Oamenii sunt la serviciu, la muncă. Estimăm o oră la care sunt gata lucrările astea. O să zile astăzi, până la noapte, până la terminăm. Mai avem ziua bună, rău. Azi poate ziua bună. Scuze, mă lăsărim? Nu? Scuze. Bună ziua. Ne vedem, ne tot vedem asta. Să aud o primar. Bună ziua. Ce mai știu? Mulțumesc foarte frumos! Domnul președinte, rămâne în zonă. Să vedem ce